Acesta e tărâmul poveștilor, unde magia transformă un broscoi în prinț. Orice erou va săruta o prințesă și-au trăit fericiți până la adânci bătrâneți. Dar s-a întâmplat ceva în povești, multe fără de legi. La cine să apelăm? Intră eroi poveștii magice, doi detectivi ce aleargă să-l prindă pe cel ce a răpit-o pe frumoasa cenușăreasă. Sau când frumoasa adormită nu-i deloc frumoasă. Departamentul poveștilor, doar acțiune pe bune acum. Departamentul de poliție al poveștilor.